Apostol și Evanghelist Matei citim. La ție, Doamne, slavă ție! Să luăm aminte. În vremea aceea, cei 11 ucenici au mers în Galileea, la muntele unde le-a poruncit lor Iisus, și văzându-l s-au închinat ei care se înnoiseră. Și apropiindu-se Iisus, le-a vorbit lor zicând, dacă mi s-a toată puterea în cer și pe pământ, drept aceea mergând învățați toate neamurile, botezându-le în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, învățându-le să păzească toate câte v-am poruncit vouă, și iată, eu sunt cu voi în toate zilele, până la sfârșitul veacului.